Salutare! Astăzi facem cel mai îndrăzneț test de consum, cel mai complex. O să avem la test 9 mașini simultan, 9 mașini electrice. Toată povestea asta a plecat de la Tesla Model Y Standard Range. Am vrut să testez consumul. E o mașină foarte rară. Este, aș spune, printre cele mai ieftine SUV-uri și mulți au fost curioși care este consumul unui Model Y Standard Range. Am plecat de la Model Y Standard Range și am ajuns să strângem toate versiunile de Model 3 și Model Y. Adică avem Model 3 Standard Range, Long Range Performance, Model Y la fel, Standard Range, Long Range Performance și în plus mai avem încă 3 mașini electrice care nu sunt Tesla. Și o să cunoaștem acum mașinile, proprietarii și începem testul de consum. Haideți să vedem cine a venit astăzi la întâlnire. Acestea sunt mașinile. S-a strâns lumea aici. Aceasta este mașina mea. Deci avem Tesla Model 3 Long Range. Ești cu Model 3 Standard Range. Model 3 Standard Range. Îți dau la valiera microfonul. Câți kilometri ai? Am 25.000 de kilometri. Peste câteva zile se împlinește un an de când am luat Deci, mașina. într-un an 25.000 de kilometri. Da, într-un an 25.000 de kilometri. Și care e consumul tău, aproximativ? 17,7, 18, hai să zicem 18%. 17, ceva. La mine, eu am 57.000 de kilometri, se împlinește un an în câteva zile. Așa. Și am 17,5. Da, deci foarte apropiat foarte suntem. apropiat. Deci s-ar putea ca în test să reieșim la fel. Mașinile sunt, Long Range este cu jante de 18, Standard Range este cu 18. jante 18, anvelope? Anvelope de iarnă. Anvelope de iarnă. Pirelli, exact ce recomandă producătorul. Ok. La fel și la mine. Deci Model 3-urile ambele au anvelope de iarnă. Hai să vedem următoarea mașină. Model 3, uite, o să-ți dau la valiera. Yes! Neața. Băi, chiar că într-adevăr trebuie să spunem treaba asta. Cât e ceasul? 6:42. 6:42. Deci ăsta este un sacrificiu. Toată lumea care a venit astăzi Și aici. duminică. Și duminică. Și duminică Deci dimineață. e duminică dimineață. Foarte important, da. Ne-am dat chemarea la 6. La ora 6. Deci am plecat cam pe la 5 de acasă. Adică ne-am trezit la 5, la 5 jumate am plecat. Adică e un sacrificiu. Zic cu ce mașină ești în test astăzi? Model 3 Performance din 2021. 2000, asta are pompă de căldură sau nu are? Are pompă de căldură, nu? Cum zice, Chrome Delete cu toată treaba. Da, deci da. este de aici a început. Practic, De aici a început povestea. Între primele modele, da. De cât timp ai mașină și câți kilometri ai făcut? Mașina o am din aprilie 2021 Da? și am 25.000 și un pic. Da, tu ești de departe cel care a mers cel mai puțin cu mașina. Da, Nu știi ce consum ai. Nu știu, că nu m-am, adică la kilometri ăștia chiar nu contează consumul, în schimb, cred că undeva pe la 20. Da, o să ne uităm și vedem așa. Sigur. Anvelope de iarnă, jantele originale. Deci pe toate mașinile avem și jantele originale, anvelope de iarnă. Da. Oricum, testul o să fie de iarnă, că afară era minus un grad, era răcoare. Adică ăsta chiar... Și până la urmă e cele mai dure condiții, ca să spun așa. Da, super, gata. Hai să vedem următoarea. Bine. Ia să vedem. Avem aici Model Y. Cine este cu Model Y? Aici. E întuneric, zici că suntem... Întuneric și mașina e toneagă, nu? Exact. Nu se vede, dar aici avem un... Ce avem? Model Y Performance. Câți kilometri ai de când ai mașina? Aproape o lună, fără 2 zile. Și are 2735 de km. 2735 într-o lună, 3000 pe lună, ori 12, deci ești în categoria care... De 40.000 Categoria care merge zilnic. Exact, categoria care... de kilometri. Da? Cam așa faci, nu? Da. Noi stau în afara Bucureștiului. Ai un consum până acum? Știi ce consum ai până acum? Mare? Undeva la 248. 248. Deci asta o să ne dea o idee cam de ce să obținem în test. Și chiar sunt curios să văd diferența între long range. Da. Hai să mergem la următorul. Care e următoarea mașinuță? Acolo avem. O lăsăm pe cea mai rară la final. Salut, îți dau la valiera. Așa, ca soții tu cât de cât. Da. Ce avem aici? Un Y Long Range, Un Y Long Range. De cât timp ai? din septembrie, Deci e jumătate de an, cam Da. așa. Și kilometri cam cât ai făcut? am 5.000 și 500, da. Deci nu mergi foarte mult. Ești în Am un copil categorie... mic care a venit cam când s-a livrat mașina și nu prea am plecat de acasă. Deci ești la 10-15.000 de kilometri pe an. Asta Cam e media în România. Știi ce o să consum ai până crească acum? oricum. Da, 20. Și văd aici niște jante. Da, sunt de la The New Aero. Aha, de New Aero. Adică, în teorie, ar trebui să fie eficiente, dar... Teoretic, da. Acum nu știu cât e diferența de consum între Gemini cu capac și The New Aero. Ținând cont că e aceeași dimensiune, tot 19 inci au și ale mele. Mă aștept să fie, poate, mai bun consumul la jantele stock de la Tesla. Mă gândesc că ei la... Posibil. Teoretic au un airflow mai bun. În rest Da? nu...
Deci o să presupunem dacă- că sunt la fel. Anvelope iarnă-vară? Sunt cross-climate, adică all season. All season. Perfect, ca să țin minte să trecem în Excel la final. Și acum ultima mașină. Ta-da! Am și spus. De la tine a pornit totul. Exact. M-am chinuit destul de mult să găsesc un Y standard range, sunt foarte rare. Cei de la Tesla mi-au zis că au vândut vreo 5-6 mașini deocamdată. Și eu m-am gândit super mult cum să găsesc un comparativ între standard range și long range. Exact, Deci mi-ai pare și că asta spus. ne lipsea, da. Păi de ce n-ai făcut comparativ înainte? Pentru că nu ți-ai luat mașina. Da. Câți kilometri ai? 10.000, aproape 11.000. Și de cât timp ai mașina? 19 noiembrie, deci vreo 3 luni și ceva. Vreo 3 luni ceva. Deci ești în categoria, hai să zicem, ceva mai high. Am Adică mers, faci cred că de kilometri. 2 ori mai mult cu Tesla decât mergeam cu mașina dinainte, pentru că pur și simplu mă îmbie să merg la drum. Adică Da, face da, nu, plăcere. e plăcută. Și care e consumul de până acum? 197 sau 19,7. 197. Da. Ba, acum nu vreau să dau un spoiler, dacă am făcut testul între 3-uri, long range și standard range, ne-a ieșit consumul și la dus și la întors, Da. diferență 0,1. Da. Deci e foarte posibil ca asta două să iasă în același consum. Posibil, Da. nu știu, vedem. Cu mențiunea că din cei 10.000 de kilometri, cred că 70% sunt făcuți pe autostradă la 120 sau 130 la oră și asta cred că crește puțin consumul, mai ales fiind iarnă. Da, Aș zice da. că poate mult mai bine de atâta. S-ar putea să poată mai bine, cel puțin. Dacă ai, depinde foarte mult pe ce tipuri de drumuri mergi. Clar, pe autostradă consumul e mai mare. E fix opusul față de combustie. Exact. Gata, perfect. Și acum să trecem la mașinile non-Tesla. Imediat începem testul. Avem aici un BMW iX3. L-ați văzut pe canal, era negru la momentul respectiv. Ce s-a întâmplat? A albit mașină. Uite, bună dimineața, uite, îți las la valiera. Mulțumesc. Deci astăzi nu mai ești cu Model 3 Long Range, ești cu BMW iX3. Păi tu m-ai invitat. Nu știu că te-am invitat. Am zis, nu, vină cu BMW-ul, că Tesla găsim. Știi ce consumare până acum? Știi să te uiți pe undeva? Sau... 22,5. M-am uitat chiar adineauri. Și câți kilometri are mașina? 29.500. Și ăsta este consumul oare de la început? Da, da, Da? Păi ai posibilitatea să vezi chestia asta. Și chiar uite informații călătorie. Și aici din fabrică, valorile din fabrică 22,5 kWh Bă, e bun consumul. cu 1684 de kW recuperați. Îți spune și cât ai recuperat? Da? 29.534 de kilometri efectuați. Acum, consumul e bun, dar nu mergi tu cu mașină. Da. Merge soția. Deci asta e diferența. Deci chiar sunt curios să văd ce o să obții. 90% din cazuri merge ea. Când Și în mergem oraș? împreună, merg eu. Sau când mergem la drumuri Da. mai lungi, dacă mergem cu mașina asta. Că acum de când avem Tesla... Ai mers, ai Am prefer... băgat- Da, uite, am văzut un video, lumea îl găsește pe TikTok. Cum te găsește pe TikTok? Dar îl găsește și pe Facebook. Și pe Facebook, Instagram, da. peste tot. Octavian Octavian Iutiș. Iutiș. Ai plecat unde ai plecat? În Bulgaria, nu? Bulgaria, la schi. La schi și fie, ai plecat cu Model 3 și ai postat un video în care ai băgat toate bagajele. Am în Model. pregătit mașina asta, era curată tot, cu portbagaj deasupra, cu tot? absolut tot. Și am zis, hai să vedem ca bagajele oare în Tesla. Și În am Model încăput- 3? În Model 3. Da. Și au încăput toate, n-am apucat să le bag în BMW, au încăput toate în Tesla. Și zile Și las am aici. zis, plec, aveam bateria 78%, zic, nu mai contează, plecăm cu Tesla. Da, dar e n-au plăcută încăput. mașina. Eu am testat-o cu tine, e foarte plăcută, poziție înaltă la condus, interior foarte plăcut. Deci, Soția zice, bă, e mai luxoasă, mai confortabilă. da, e mai confortabil până la urmă decât Model 3, dar tu ești un tip care merge un pic mai tare. Sau, Mie nu-mi plac SUV-urile, A, mie îmi plac limuzinele. da, ca tu și dintotdeauna ție. Ca și ai ție. avut sedanul, da. Adică, Da. Hai să vedem următorul. Următoarea mașină, penultima mașină în test, legendara Kona. Vorba lui Mircea, mașina, cea mai rară mașină din test. Uite, Mircea. Legendara și inexistenta. Și inexistentă Cea Kona. mai bună mașină care nu există. Da, exact. Tu mai ai un model Y. Y Long Range. La câta Long mașină range, electrică ești? Că nu la ești a treia. La a treia, deci nu ești 200.000 în 2 ani. 200.000 de kilometri în 2 ani. Ai avut un e-Golf, E-Golf, Kona, care... Conița și Da. Y-ul. Asta ce consum are în medie de când ai luat-o? Nu știu. Nu știu. Nu, mă, ai resetat de multe ori, te-ai jucat de multe ori. Da, da, e... Dar ești foarte relaxat la testul de astăzi. Zice, băi, eu cred că o să obțin date bune, mă. Cu siguranță, cred că e cea mai economică mașină. Nu știu la 130, aici am un dubiu. Da. La 130 pe autostradă vis-a-vis de Tesla și de Tesla Model Y Standard Range. Da. Aici cred că este cea mai... Eu aș zice că Model 3 Standard Range ar trebui să fie câștigător. Avem și Model 3 Da? Standard Range. Avem toate Model 3-urile, toate Model Y. Model 3 Standard Range. Clar. Da. Super tare. Deci mașinuța asta face tot ce trebuie să facă, cu autonomie mare, 400 de kilometri, adică
Da, diferența majoră față de Tesla, Da. că poți să le și compari, este că poți să-i scoți regenerarea și poți să regenerezi din padele. Și mai are un smart regen, în momentul în care se apropie mașina din față, fără să faci nimic, frânează ea prin regenerare, Exact, să și menține distanța. Și asta ajută foarte mult. Să știi că de multe ori am zis treaba asta, că eram cu Kia, Hyundai Kia, aceeași poveste, aceeași motor și așa mai departe, același lucru, faptul că puteam să schimb regenerarea, era mai eficient. Și Porsche acum a dat un articol în care spuneau că dacă faci coasting, adică dacă o lași pe liber în anumite momente și o lași pe aia să se ducă așa, ești mult mai eficient și e logic, pentru că dacă regenerezi, ok, bine că regenerezi, deci asta nu e rău că recuperezi energie, dar ca să recuperezi, nu recuperezi 100%, ai o ceva pierdere și când o consumi iar din baterie, iar mai ai o pierdere, adică Evident. mai bine las-o pe ea să se ducă. Na. La vale, da. Da, super. Deci, gata, hai să mergem. Și ultima mașină din test, să vedem... Let's have some fun. Let's have some fun. Și ultima mașină din test, fără niciun fel de intenție. Tana, asta oare să fie cea mai mare mașină? Cred că da. Skoda Enyaq, uite, îți dau la valiera. Salut! Salut, salut. Ia zi, de cât timp ai mașina? Un an și 3 luni. Și câți kilometri ai făcut? 23 de Ai rămas vreodată fără baterie? Nu există. Îmi place că asta e întrebare. Dar să știi că totuși stresul de baterie există. Adică, Există, nu? Da, îl am acolo, undeva în subsidiar. Da, da, Acum calculele merg singure. Da, exact, calculele se fac automat, da. Ai o experiență. Deci 20 ceva de mii de kilometri, știi care consumă aproximativ? 23% pe iarnă. Acum chiar m-am uitat pe am o aplicație și am 23% media pe ianuarie și pe februarie. Și mergi mai mult pe autostradă sau pe drum național? Merg jumate-jumate, pentru că merg foarte mult la Horezu Da. și prind autostrada și nu prea o las, nu prea o iert. Adică pe autostradă mă duc bine. Da, ok. Nu stau pe gânduri și... Da, să știi că 23-24 se încadrează în același, 24, da. în același consum, hai să zicem, între Model Y long range și Model Y performance. Cel puțin datele pe care le avem până acum. Mașina e plină tot timpul la mine, adică cu copil, cu da, văd că ai și scaunul de copil. Asta este, rămânem așa. Anvelope? Iarnă, vară? De iarnă, 19. Deci toată lumea are anvelope de iarnă. Da, pe vară în schimb e altceva. Și oricum și temperatura, adică temperatura afectează. Vara cam pe la ce consum? Mă duc în 18 poate. Da. Și am stil de condus poate puțin spre sport, deși mașina nu permite mai mult de 160. Da. Oricum nu e cazul. Deja dacă ajungi până la vitezele astea, deja începe să devină periculos. Da. Bă, super, gata. Hai să ne pregătim să facem testul. Gata, suntem pregătiți de plecare. 10 mașini electrice, 9 fac parte din test, a 10 este o mașină de rezervă, să spunem așa. Este Adrian cu Model 3 Performance, mașina cu care am participat la slalom. O să facem în felul următor. Mergem până la Ploiești pe autostradă cu 95 de km pe oră ca să simulăm un consum pe drum național. Am văzut că de fiecare dată când am făcut un test comparativ, cam ce am obținut pe DN, mergând cu 110, 70, 50 în localități, a fost similar cu ceea ce am obținut pe autostradă la 90-95 de km pe oră. Deci ne ducem cu 95 până la Ploiești, toată lumea are temperatura dată pe 21 de grade pe automat, gata, am dat și eu pe auto, și ne întoarcem cu 135 de km pe oră. Și o să avem pentru prima dată un XL complet cu toate Model 3, toate Model Y și bonus Skoda Enyaq, Kona și cu BMW iX3. Gata, ne pregătim să ieșim, haideți să ne distrăm puțin pe autostradă. Da, asta e testul de sacrificiu, 95 din păcate. Ok. Văd că toată lumea e încântată. Mamă, 95. Eu credeam că facem la 80, de-aia sunt fericit la 95. Mai resetăm contoarele? Da, fii atent. Acum la sens, după sensul giratoriu, resetează toată lumea contoarele. Ok. Hai să tragem pe dreapta după sens. Nu mai tragem pe dreapta, nu, mergem înainte, că suntem toți. Suntem toți. Deci resetăm contoarele acum. Așa. Bun. Dați, gata, puteți să-i dați. Nu știu cine este primul. Performance, se pare. Nu, Y Performance. Cred că sunt primul, nu mai e nimeni? Perfect. Hai. Sunt primul? Hai. Avem suta. Eu zic să te depărtezi așa puțin de noi. Că eu am 80 în spate. Hai. Dacă se uită, dacă ne vede cineva și ne filmează, să spună: ia uite, vezi? Dacă ți-a luat electrică, pe autostradă mergi cu 95. Dar știi ne întoarcem.
Da, și când ne întoarcem, vorba ta? Și când ne întoarcem, rămânem fără permis tot. Bă, n-avem voie că stricăm testul. Parcă suntem băieții de la Dacia Pitești cu probe sau de la Renault. Da. Eu chiar sunt curios să văd dacă am pierdut că am luat performance și nu long range la Y. Clar am pierdut datorită roților. Ce vorbești, mă simt ca în Norvegia, mă. Nici o mașină pe combustie, mă, și e plin. Și în spate, ia uite. Și în față. E frumos să văd din față, în retrovizoare, toată Tesla. Da. Era la un moment dat un Iacu, dar nu se mai vede. Nu chiar toate. Să știți că se vede frumos și emblema de la BMW albastră. Recunosc. Care e viteza pe care o aveți pe bord? 95. Să nu spui că tu ai... BMW 97 și merg de rând cu voi. Să nu spui că... BMW are 97 și ești în același ritm? De-aia BMW e mașină sport, care arată mai mult decât merge. În fața mea cred că ești tu, Ciprian. Te îndepărtezi, eu am 95 pe pilot și te duci în față. Ceva e... Păi asta e de la cursurile de pilotaj. Am înțeles. E setarea diferită la tine, Da. apare plus. Eu am 95 și merg mai tare, iar BMW are 97 și merge mai încet, știi? Ciprian, să se ia în calcul și temperatura, avem minus 1 grad. Da, avem minus 1 grad. Chiar, mie mi-arată 0. 0,5 cu minus. Mi-arată 2 grade. Cine? Acum mie mi-arată 0 grade. Voi sunteți mai în spate, aici în față de tot e mai cald, sunt 2 grade. Ne apropiem de Ploiești, avem 49 de kilometri, aproape 50 de kilometri distanță. Haideți să luăm pe rând mașinile. 50 de kilometri, da, am ajuns la valoare. Hai să luăm pe rând. Model 3 Standard Range. Care e 1600, 16%. 16%, 1600. Model 3 Long Range, 15,9, ăsta sunt eu. Model 3 Performance, 17,3. 17,3, o să repet ca să fim siguri că a rămas pe înregistrare. Model Y Standard Range, 17,0. 17,0, ok. Model Y Long Range, 16,9. 16,9. Și Model Y Performance, 18,4, da. BMW iX3, 21,6. De asta tăceai și nu spuneai nimic. Deci 21,6. Și ca aia, lasă, facem alte stată, da. Te lăsam să termin, nu lăsam așa. Bun. Skoda Enyaq, 20,6. 20,6. Și acum, emoții mari, Kona. 16,5. Afară sunt în continuare 2 grade. Nu văd să bată vântul din față, din spate. Adică pare o vreme liniștită, dar e de iarnă. Bun. Toată lumea, dacă sunteți de acord, la sensul giratoriu schimbăm ritmul. Deci mergem pe 140, da? 135. 135. Și da, BMW-ul semnalizează. Are suflet de Tesla, ți-am zis. Deși nu eram fan acum un an. Hai, pregătiți cu resetul. Performance resetează și dă 135. 135? Da, dă-i că am așteptat momentul. Ne apropiem de București, avem iar 48, 49, aproape 50 de kilometri. O să facem iar turul. Haideți să luăm încet. Deci, Ion cu Model 3
standard range. Ce consum ai? 20,7. 20,7. Eu am un consum Model 3 long range 20,9. Model 3 performance 24,6. 24,6. Model Y standard range 23,5. și Model Y long range. 24,1. Model Y performance 26,7. 26,7. Acum trecem la non-Tesla. BMW iX3 29,9. 29,9. Ai scăzut psihologic, că erai pe la 30 mai mereu. Acum ENIAC. ENIAC-ul ne aude? 29,1. 29,1. Mircea cu Kona a ieșit la cu 2 km de pe autostradă. A ieșit la 24. 24,7. Ai rămas pe grup. Ok, nu mai știam dacă ești pe grup. Și acum a venit cineva 25,7. și 25,7. Adrian Balotă fără pompă de căldură Model 3 performance. Ne ajută și valoarea asta. El a filmat, s-a dus mai în față, mai în spate, deci n-a fost constant ca noi. Mai avem puțin până la Supercharger. Ne întâlnim din nou la promenada. Gata, s-a încheiat testul. O să pun pe ecran un tabel din ăsta mare. Da, cel mai frumos. Cu toate datele, le-am înregistrat, că nu mai ține nimeni minte, dar țin minte niște valori. Cea mai mare, Cea mai mare, BMW. 21,7 la 50 de km la dus. Da, ai avut 21,7 și de aproape 30. 97, 98. Exact, asta e partea haioasă. Deci noi am mers toți unii după alții la Cam între distanță. 93, 94 și 97, 98. Deci tu ai avut întotdeauna viteză mai mare, cu toate că erai între noi. Așa arată mașina. Așa Probabil arată de la jante, că sunt cu jantele de iarnă. Deci standard range-ul a obținut cel mai bun consum. Acum curiozitatea, între standard range, da bine, o să ne uităm pe tabel, între Model 3 standard range și Model Y standard range. N-a fost diferență foarte mare. Am avut 17 la dus, 23,5 la întors și 19,8. 2 kW. 2 kWh în plus. Deja la viteză mică, sub 100 la oră, mi se pare că e 1 kW, că te-am urmărit pe autostradă, era diferență de 1 kW. 1 kW mereu. Așa, și la viteză mai mare se fac 2 și numai că dacă mergi peste 3. Long range cât a fost media? Media. Overall 19,9. Y long range, da. 131 de kilometri. 22. La 21. Da, deci e o diferență de vreo 10% între Y long range și performance. Adică poți să o simți la autonomie. Se adeverește informația cu jantele, mai mult ca sigur. Da. Pentru că, uite, între noi doi diferență foarte mare Da. și care Da. doar jantele sunt diferite. Da, eu am avut în jur de 18,2 round trip, dus întors. Da. 18,1 ceva de genul. 18,1 și eu am avut 20,6. 20,6, deci Am 10% de... anunțat, și la... Și motoarele pe față. Și... E stat între long și performance. Da, dar când mergi constant, Da. Long range și performance. Deci la 95 de km pe oră, când mergi pe DN, n-ai diferențe foarte mari. Adică sunt foarte mici diferențele, cam la toate mașinile, în afară de BMW și ENIAC. BMW-ul și ENIAC. O informație foarte Și Kona. interesantă este un drum de la București, de pe centura Bucureștiului, pe drumul vechi Lehliu, spre Da. Lehliu, eu scot undeva la 15,8, 15,9. Merg lejer doar cu Da, limita de viteză admisă. Dacă o iau pe drumul de autostradă, atunci vorbim de alte valori. Deci Da. poți merge și cu performance cu 15, Poți. dar trebuie să mergi cu până 90, Da, da. cu Deci 30, 30, 60 la viteză în mică nu e o localități. problemă. La viteză mică nu e. Asta spun. Dar pe măsură ce crește viteza, încep să apară diferențele astea mari. Da. Adică vedem 21 versus aproape 30 la iX3 și Adrian a scos niște timp. Păi e bine, la întors e bine că scam voi 25. 25, 24 și ceva, parcă 25 și tu ne-ai depășit, ai frânat, ai filmat, te-ai întors, adică tu ai mers, dar vezi, a fost un reper bun până la urmă. Și a picat mitul cu Kona, că e cea mai eficientă pentru că vezi și eu oarecum eram păcălit când mergeam cu Kia, spuneam o să obțin consum mai mic sau cu altă mașină, dar de fapt merg și mai puțin sportiv. Uite, vezi,
Și, dar nu-i nimic, las că mai facem un test și o să fii cu Ioni cu data viitoare. Nu-l mai ai? Păi nu-i nimic, că găsim proprietarul și îl aducem cu tocmai. Găsim. Dar Kona e o mașină foarte eficientă. Și în testul... Exact. Model 3 și long range și standard range au obținut consum mai bun și la dus și la întors, iar la autostradă când dai viteză pe Kona începe să crească 24,7, deci a consumat mai mult decât long range-ul. Y. Da. Băi, foarte multe date, poate a nebunit lumea acum, nu știu, habar n-am, dar o să pun tabelul, să uite toată lumea cu specificații, cu... Mașina electrică de la Tesla ca pe stoc. Da? Ba, da, într-adevăr. Acum e pe stoc. Sunt foarte multe Model 3 long range pe stoc. Da. Pentru că nu le mai cumpără nimeni în detrimentul Y. Și standard range, sunt multe m-am uitat eu, cred da. că acum vreo 2 zile, se așteaptă rabla, e clar. Cred eu că majoritatea importatorilor o să aibă un minim stoc de mașini. Și o să dea. Băi, mulțumesc mult, ați făcut un super efort. Ca și concluzie, cum da. vedeam acum, practic 3 standard range și long range sunt la același consum, da. la fel și Y-urile. Exact. Iar la viteză mică, adică sub 100 la oră, între 3 și Y ai sub 10, asta e 5% ceva de genul. Da, diferență. Mai puțin. Da, iar mai puțin, nu 5% să zicem, iar la 135 cred că e 10%. Da, exact. Ceea ce oricum e... Oricum o să pun tabelul pe ecran ca să vadă. Performance, dacă mergi normal, autostradă și DNE în limita legală, eu cred că scoți și 19. Acum, ca să spun așa, e un paradox. Fii atent, e un paradox. Dacă vrei să accelerezi tare, adică cel puțin asta e experiența mea și cu performance și cu long range. Dacă vrei să accelerezi tare, îți iei performance. Dacă vrei să mergi tare, îți iei long range. Deci pe autoban, într-adevăr, eu am simțit că mi-a crescut ritmul și când am fost în Germania, mergeam cu alte viteze și consumul nu era chiar așa de rău. Adică nu era rău deloc. Ce obțineam cu performance până la 130, deja cu long range era la 150. Adică dacă vrei să mergi la slalom, cum a făcut și Adrian, cum am făcut și eu, îți iei performance, trebuie să scoți maximul. Nu neapărat, nu am performance, pentru că am făcut roțile pe 20. Uite, vezi? Da? 80% din decizia de a lua performance, l-am întrebat pe Rareș, bă, poți să-i pun roțile de 20 pe long range? Nu. Ok. Deci roțile au fost... Roțile și etrierul. Da, îs roșii. Acum mai nou pe S au pus tot etriere roșii. Da. Nu era, dar acum au pus. Băi, super. Mulțumesc mult de tot pentru tot efortul pe care l-ați făcut. Adică mulțumesc tuturor. E și Adrian pe acolo, Octav, toată lumea. Chiar a fost un super test. Mircea lipsește, el s-a dus acasă. Dacă v-a plăcut testul, evident, like, share, comentarii și așa mai departe. Ne batem în comentarii, deci acolo sigur o să fie. Da, nu că cine vrea, nu e nicio... încă e gratis să te abonezi dacă vrei, adică nu e... Dacă aș putea să pun pe bani, aș pune, dar nu pot. Deci, cam asta este, până data viitoare, numai bine. Și, da. Să sperăm că la anul faci și cu S-ul, da. Pe model S, aceleași... Dar nu, cred că le facem mai devreme, S și X. Da. Cred că le facem mai devreme, nu mai așteptăm un an. Și asta a fost test de iarnă. Deci o să-l consider... Putem face și vara. Putem face și vara, pentru că atunci mă aștept să vedem valori din alea de 12, 13 la 90 și ceva. Adică astea sunt alea mari. Băi, cam asta este. Mulțumesc și cam asta este. La revedere, salutare tuturor. Pa, pa!